Mâna. Aici avem brațele și aici scrie casa lui Ducky și Dupi. Ducky este fata de acolo și Dupi este băiatul de acolo. Aici e o săgeată că scrie gen pe casă, aici e o rață și aici scrie Do not enter, nu intra, decât eu am voie să intru. Eu cresc rațele aici. Băiatul Dupi și fata Ducky. Și acum trebuie să le iau fulgi din apă, pentru că tocmai ce le-am scos din apă. Revin. Între timp a intrat și pisicul meu și vrea să mă muște și mi-e frică de el, pentru că mușcă rău. Și da, o să-l scot. Mă duc să arunc fulgi și dacă e, revin cu partea a doua. Na, trebuie să-mi las telefonul deoparte. Deci, pam!